Așa, hai încă o dată. Da, hai. Primul săpător soapă un șans cu viteză de 5 metri pe oră. Hai mâine să rezolv exercițiul ăsta. Mâine am înțeles. Până nu rezolvăm exercițiul, nu te duci să dormi. Ne-am înțeles? Da. Atunci scriem că primul săpător sapă șansul cu viteză de 5 metri pe oră. Desenează. Ce se desenează? Desenează șansul de 5 metri. Cum să desenezi șansul de 5 metri dacă nu o taie de tot are parte? Desenează o linie. Iată, aceștia sunt 5 metri. Și așa, primul săpător. De ce sunt câțiva? 2. Mulțumesc autor pentru așa cărți de exerciții. Deci, primul săpător sapă șansul cu viteză de 5 metri pe oră. Asta e clar? Eu vreau să dorm. Eu tot vreau să dorm. E jumătate la 1, dar noi stăm și rezolvăm exercițiul la matematică. Eu ți-am zis, când vii de la școală, mai întâi faci tema la matematică și după faci ce vrei. Eu ți-am spus? Da, mi-ai spus. Dacă ți-am spus, de ce n-ai făcut? Eu vreau să dorm. Așa, tu de la școală când ai venit, ce ai făcut? Am mâncat. După? Am dormit. Înseamnă că ai dormit destul. Nu. De ce? Eu n-am dormit destul. Așa, hai din nou. 2 săpători sapă un șans. Imaginează că ești un săpător. Nu vreau să fiu săpător, de câte ori ți-am spus că vreau și un biet. Bine, atunci, chirurgul și anesteziologul sapă un șans. De ce? Deoarece operația a decurs rău. Unul n-a calculat corect narcozul, altul tăietura. Deoarece a învățat rău la școală. Și așa, unul sapă cu viteză de 5 metri pe oră, pe când celălalt cu 2 metri pe oră. Înseamnă că împreună ei cât vor săpa? Cât? 2 plus 5. Cât e? 7. 7. Jumătate de exercițiu l-am și rezolvat. 7 ce? 7 metri. 7 metri din ce? 7 metri, 7. Gata, eu mi-ai făcut totul. Vină tu și rezolvă exercițiul. Și mai ești la tine. Păi, dar nu pot nici, toate... Băi, eu și s-a ocupat. Tu și nu vesnică, a? Nu știu. Erau 7 săpători. Câți metri o săpat? 7 săpători? Câți metri o săpat? 2. Doamne ferește, tu înveți tot te joci. Eu văd. Și înveți. Nu junior la ei atâta. Măta te-a învățat și băiet mujic. Eu te-am învățat și băiet mujic, nu măta. Nu junior, mă. Haide, ți-o, ținte mâini. Ți-o, mai vin o dată. Înțeles. Deci câți săpători erau? 7. Săpători câți? 2. Împreună e cât au săpat? 7. Da, pe oră 7. Dar pentru o oră și jumătate? Măi, nu mă iubiți. Ca nu mai spune. Nu m-a spus la dată care. Vedeți că eu să mor? Gata, gata, ți ajunge. Facem o mică pauză. Tot dorim? Da. Cine a mâncat tort? Nu eu? Mă jur pe Bojica că eu n-am atins tortul. Mitrofan, nu te dic, eu n-am atins tortul. Mă trebuie să spun o istorie. De ce ne-ai mâncat tortul? Nu ascult. Eu când eram mic, era un măț m-a mâncat de tine. Și nu mă timp de măț. Eu la tot și și n-am putut să ajung să iau tortul. Lasă, eu nu, tată, lasă. Nu, ți-am spus, spate. Gata, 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 gata. Ești mujic? Da. Точно? Точно. Așa, în loc de tort, ce dorim? Hamburger. Iar, tatăl tău a plecat după hamburger cu viteza de 5 metri pe oră. Și așa, cât vor să faci timp de o oră și jumătate? 8. Vai, numai că mai mult. 9. Mai mult. 10. Mai mult. 8. Mai puțin. Râzi de bine. Între 10 și 11 este ceva?
Jumătate la 11. Jumătate la 11, asta altfel. Târziu. Jumătate la 2, asta e târziu. Jumătate de 11, cât e? Dă-i pașa. Uite, știi cum faci? Nu mă cât de crepri. Asta-i pașa, asta-i pașa, ca să duc ideal, Suriana, Flăriș, să joacă și nu o brânză, nici nu e sport. Ce vrei și la mea caratist? Pasijă. Ia! Ce-a să întorc cârdul? Ce-a să îți place de el? De fel. Ce scrie, 10 sau 30? 10 metri și 10 centimetri. M-am urcat deja. Scrie 10 întreg și 5 metri. Scrie răspunsul. Două săpături au săpat timp de o oră și jumătate. Ai scris? Da. A fost greu? Nu. Bravo! Gata? Scoate limba română.